Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea cu de toate despre iubire, bani, sănătate, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste arii și bineînțeles vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine toată această lună, da? Pe toate planurile. Începem cu cei care aveți o relație, să vedem care este, nu știu, cum spun întotdeauna, dinamica sau ce se întâmplă din punct de vedere amoros în această perioadă. Și deschidem etalarea cu 3 mesaje oracol. Frumoși mei scorpioni, cei care aveți o relație, să vedem. Primul mesaj. Fericire, ia uite ce frumos. În sfârșit vedem imagini frumoase, o idee bună, spune acest card. Și ego. Măi. Ok. Dacă nu ești fericit în relația ta, încearcă să te gândești ce nu acceptă ego-ul tău, ce poveste îți construiește, ce imagine îți construiește ego-ul tău despre partenerul de viață sau despre această relație. Da. Pentru că începem cu fericirea. Și când e implicat ego-ul, nu putem să fim fericiți. Pentru că ne frânează. El încearcă să ne protejeze într-un fel sau altul, dar nu o face într-o manieră în care noi să ne simțim fericiți. O face într-o manieră să ne simțim fericiți lângă celălalt, atenție, pentru că vorbim despre cupluri aici. Da. Construcția poveștii relației voastre este una, aș spune, negativă, care nu vă lasă să trăiți fericiți sau să fiți fericiți în această relație. Interesant. La capătul cărților avem timp. Timp. Ce s-a întâmplat? Pe tot parcursul relației voastre. Timpul se scurge, să nu uităm. Noi venim pe această planetă să fim fericiți, dragii mei. Toată lumea caută fericirea. Da? E timpul ca tu să fii fericit în relația ta, dar e timpul să începi să-ți schimbi ideile sau să schimbi povestea pe care această persoană din mintea ta a construit-o negativ. După cum spun mereu, ego-ul nu are ce să caute în ego-ul n-are de văzut cu iubirea. Nu. Ego-ul are de văzut cu protecția. Hai să vedem ce spune tarotul și să vedem cum putem să combinăm aceste mesaje, pentru că sunt destul de interesante, aș spune, ca întotdeauna pentru scorpioni. Pentru scorpioni, etalarea este una super interesantă. Hai să vedem pentru scorpionii care au o relație, ce vrea să ne spună tarotul. Nouă de cupe. Nouă de cupe este o carte a satisfacției emoționale. 3 de monede și 5 de monede. Vă văd cu... E foarte interesant pentru că aici avem imaginea unei energii extraordinar de pozitive și în cealaltă extremă este imaginea negativă, este imaginea, hai să zicem așa, fericirii și a tristeții sau a lipsei fericirii.
Și la mijloc, foarte interesant, s-a așezat 3 de monede, care este cartea echipei, cartea colaborării. Dacă nu ești fericit, după cum am spus, este pentru că în această relație nu se colaborează, în această relație nu se pune accent pe echipă, ci se pune accent pe individ, pe persoana proprie. Tu pui accent pe tine ca persoană unică și celălalt pune accent pe el ca persoană unică. Și într-o relație este vorba despre o echipă. Trebuie luat în considerare acest aspect, pentru că dacă nu sunteți satisfăcuți, nu sunteți fericiți în această relație, nici tu, nici celălalt, este din cauza faptului că sunteți individualiști și aici poate să intre ego-ul cuițele lui, da? Să ne spună că noi suntem, eu trebuie să fiu bine cu mine sau eu trebuie să fiu, nu știu, așa, să am o autostimă bună. Da, trebuie, dar aici avem iubire de sine. Tu nu poți avea o autostimă bună dacă nu te iubești pe tine și când te iubești pe tine n-are ce să caute ego-ul nici în privința ta, nici în privința relației tale. Una este să fii singur pe această, adică una este să fii singur, să n-ai partener de viață, alta este să ai un partener de viață. Aici mesajele sunt pentru amândoi, nu doar pentru tine, ca să ne înțelegem, da? Alta este să ai un partener de viață și să formezi o echipă cu acea persoană, da? Și să dai tot ceea ce tu ești, iubirea pe care tu, iubirea care tu ești, că nu vreau să spun că iubirea pe care tu o ai, nu, iubirea care tu ești o persoană care te iubești, ești o persoană care atunci când te iubești n-ai cum să nu dai în exterior, pentru că nu-ți servește iubirea doar pentru tine, da? Atunci când facem parte dintr-o echipă. Îmi lasă impresia că asta trebuie Scorpionul să învețe sau ambii parteneri să învețe să facă această echipă, pentru că nu există această echipă. Ne arată singurătate, fiecare e pentru el în relația asta într-un fel sau altul. Dar poate fi doar din cauza faptului că acest ego nu ne lasă să ne unim cu adevărat. Voi, din punct de vedere astrologic, Scorpionul este cel care se fuzionează. Aici nu văd fuziune. Lipsește această fuziune. Da? Poate acum încep să faci conexiunile neuronale sau să le faceți, da? Ca să vedeți. Domne, stai puțin. Într-adevăr, noi suntem fiecare bine în felul lui singur, da? Dar aici mare sărăcie din punct de vedere al echipei. Nu ai echipă aici. Sau poate n-a existat echipă în timp, da? Deci de-aia spun, aici este vorba despre ceva un pic cam profund. Pentru unii dintre voi poate acum sau poate mereu. Întotdeauna a fost așa. As de cupe, ia uite, fericirea despre care vorbeam la început. 3 de bâte și eremitul. Acum, dragii mei, această relație poate... Aici există iubire, da? Această relație poate avea un viitor foarte luminos. Atâta timp cât, bineînțeles, ce facem? Dăm, oferim împreună. Fiecare să-și ofere cupa asta, din cupa asta plină să ofere pentru această relație, da? Eremitul ne aduce mesajul înțelepciunii, maturității. Vorbim despre o relație care se poate maturiza sau doi parteneri care se maturizează împreună sau vor ajunge să crească împreună
dacă își deschid cu adevărat sufletul și pun accent pe această echipă. 3-3 aici s-au așezat unul lângă altul, acești 2-3. Da? Este foarte important ca să țineți cont că pe viitor cea mai bună variantă ca voi să ajungeți să fiți fericiți nu este individualismul sau fiecare pentru el, fiecare să fie fericit în felul lui în relația asta. Nu mă refer la egoismul fiecare pentru el. Atenție, da? Nu vreau să se interpreteze greșit. În loc să încercăm să fim fericiți fiecare în felul lui în relația asta, da? Mai bine, hai să împărțim această iubire care ne caracterizează și ne dă pe din afară, ca pe viitor să ne concentrăm pe această echipă, să facem acest nucleu, să construim acest nucleu, da? Pentru că așa ajunge relația noastră să se maturizeze, să fie o relație bazată pe respect, pe înțelepciune, da? Deci să devenim acele persoane sau acea echipă adultă cu A mare sau matură cu M mare, dacă vrei. O relație închegată foarte, foarte bine, care să dureze foarte mult în timp. Asta este mesajul care ne-l transmite această etalare. Rege de bâte, 7 de cupe, as de spade. Unul dintre voi, nu știu cine este acest rege de bâte, tu sau partenerul de viață, aici am conotație de zodie de pământ, fecioară, și sau o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător pentru alții dintre voi. La capătul cărților avem un cavaler de cupe care tot despre deschidere sufletească ne vorbește, tot despre intenții de a crește din punct de vedere profund această relație. Da? Regele de bâte are în fața lui așa acest 7 de cupe și acest as de spade. Poate ai de-a face cu o persoană visătoare, poate ai de-a face cu o persoană foarte confuză, poate în același timp. Pentru că are foarte multe idei în cap, are foarte multe planuri, dar nu pune punctul pe ei aici. E bine, mie îmi lasă impresia că dacă aici hai să spunem așa, se accentuează atenția voastră, da? Pe a forma această echipă, a discuta, a face planuri de viitor. Planuri care să fie palpabile, nu care să fie doar în iluzia noastră, doar în imaginația noastră sau doar la nivel de speranță. O să facem, Nu, aici trebuie concret. Mi-a sărit cartea de mână foarte tare. Deci insistă foarte mult pe imaginea de echipă, dragii mei scorpioni. Deci la voi e despre echipă în această perioadă. Insist să spun acest aspect. Să nu facem planuri de viitor privind în zare așa visători, peste 5 ani o să facem aia, altă, sau nu, aici e despre concret, domne, hai să vedem, să fim realiști, să vedem ce putem să facem palpabil din aceste planuri, care fiecare dintre noi ne facem planuri de viitor sau pe termen lung, da? Această persoană, că ești tu, că celălalt nu are importanță, într-adevăr, are foarte multe vise, planuri și așa mai departe, dar are năravul, îmi vine să zic, să nu concreteze cu adevărat sau cel puțin să nu le ia așa unul câte unul și să zică ăsta da, ăsta nu, ăsta da, ăsta nu. În această perioadă, dacă voi reușiți în sfârșit să vă deschideți și să-i spuneți celuilalt, uite, eu mă simt ok în relația asta, pentru că nu mă ține nimeni legat. Am libertate să fac ce vreau, când vreau, cum vreau și așa mai departe.
Te iubesc, măi omule. Da? Deci aici este o declarație de asta așa. Te iubesc, așa cum ești tu, cu capul nori, așa cum e, pentru că aici se zice un mare adevăr, se va spune un mare adevăr. Dar, stați așa că să facem povestea cum trebuie. Te iubesc așa cum ești, dar eu am nevoie să văd din partea ta anumite interese comune, dacă vrei. De-aia 3 de monede de cartea echipei, da. Dacă noi tot ne-am hotărât să fim împreună, chiar dacă suntem sau nu căsătoriți, nu are importanță, ar trebui să avem interese comune, ca pe viitor să nu privim înapoi și să zicem, nu ni s-a împlinit niciun fel de plan pe care îl aveam, da? Pentru că eu în momentul ăsta, uite, relația noastră din punctul meu de vedere are lipsuri, îi lipsește ceva relației noastre. Ce îi lipsește relației voastre în momentul de față? Maturitate, după cum am spus, și punctul pe ei, pacturi între voi. Deci aici trebuie să existe, dragii mei, acea energie de echipă care să tragă la aceeași căruță cu adevărat. Să tragă pentru a nu mai avea goliciuni sau goluri sau lipsuri. Lipsuri, fiecare știe 500 de monede ce reprezintă în relația lui. Că este vorba despre lipsuri emoționale, că este vorba despre lipsuri din alte puncte de vedere. Voi știți, luați mesajul și puneți-l acolo unde vi se potrivește. Acum, îmi vine să spun că este timpul să decideți. În primul rând să schimbați, cum am zis la început, să schimbați povestea pe care ego-ul vostru v-a spus-o în legătură cu persoana asta. Că poate, da, aici adevărul tău este, sau tu ajungi la concluzia că, domne, omul ăsta e cu capul în nori, n-am ce face cu el. Nu e chiar așa. Omul ăsta are foarte multe șanse să ajungă un lider din câte se observă, sau cel puțin să ajungă o persoană matură. Amândoi aveți nevoie aici să vă maturizați. Aici încep noi capitole în viața voastră, dacă acceptați să vă schimbați părerea despre relația voastră. Noi capitole pline de iubire, pline de adevăr, de sinceritate, se vor rezolva toate lucrurile care până acum poate că au fost incerte. Dar nimic nu se rezolvă de la sine dacă noi nu... eu la voi mereu zic osul la treabă, da? Dacă noi nu punem osul la treabă împreună ca să mergem către același lucru, către a fi fericiți, Domne, a construi această fericire împreună, a construi această relație care să ajungă la acel nivel de maturitate despre care vorbeam, da? Cam asta este. Este moment de acțiune pentru voi. Și ego-ul, după cum am zis, nu face decât, probabil pentru unii dintre voi, decât să vă inducă frici. Aici există frică în cartea 5 de monede, frica de pierdere, frica de a rămâne singur, frica că o să mă părăsească, habar n-am. Sunt foarte, foarte multe modalități de a interpreta acest 5 de monede, da? Cam despre asta este vorba la voi, dragii mei. Este o utilare foarte, foarte frumoasă pentru cine, într-adevăr, are cu cine, insist și pe această temă, pentru că, în anumite momente, unii dintre noi avem cu cine, alții nu, dar eu nu văd aici să fie vorba despre cineva cu care n-ai cum să faci sau cum să ajungi să formezi această echipă. Nu. Eu cred că da, doar pur și simplu că această persoană este un pic cam, hai să zicem așa, cu capul nori. Da, este cu capul nori, adică el visează, această persoană, că mereu vorbesc la masculin, această persoană mereu visează la lucruri
care în mintea noastră, pentru un scorpion, probabil că nu se pupă. E ca și cum, doamne, cum să trăiesc, domne, să mă alimentez din vise, iluzii, că o să ajung, că o să fac. Nu. Scorpionul are nevoie de lucruri concrete. Și persoana asta, probabil că de-aia tu ți-ai construit în mintea ta, sau ego-ul tău, te-a manipulat într-un fel sau altul și ți-a țesut, da, acea imagine despre partenerul de viață, cum că e o persoană cap în or și că, na, nu cred să fie așa. Dacă rămânem cu ce am spus la început, aspectul ăsta de echipă, domne, te iubesc așa cum ești, dar, uite, aia și aia, ce am zis mai devreme, eu cred că totul se rezolvă, pentru că termină metalarea cu nas de spade, n-avem cum altfel. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Primul mesaj, compromis. Uite aici, e nevoie de compromis. Bineînțeles, 3 de monede este o carte de compromis. Nu putem să facem o echipă dacă nu vine fiecare cu talentul lui, cu creativitatea lui aici, da? Pentru că este cartea talentelor, 3 de monede. Și când ne referim la talente, nu ne referim la talente, eu știu să pictez, tu știi să dai cu sapa. Nu, nu. Talente din punct de vedere emoțional, da? Ca să îmbunătățim ceea ce lipsește în relația asta. Da? Compromis. Viața ta amoroasă atinge un nivel superior de compromis. Deci, e clar că această relație are nevoie să ajungă la maturitate. Luna de miere. Uite ce ar fi tu să-ți iei partenerul de viață sau împreună să vă hotărâți să faceți o călătorie împreună sau cel puțin să plecați câteva zile împreună ca să vă îndulciți un pic așa, că e vorba despre miere aici. Romantism, da. În același timp e nevoie și să învățați să fiți mai calzi, mai dulci, mai romantici unul cu celălalt. Dragii mei, e nevoie de multă dulceață aici în această perioadă, îmi vine să spun. Separare, n-aș spune neapărat. Aici spune așa, nu e vorba despre o separare de despărțire, ci aici zice așa, se anunță o perioadă departe de partenerul de viață. Poate unii dintre voi, avem 3 de băteni în centrul etalării, poate să fie vorba despre unii dintre voi care o vreme veți trăi la distanță pentru, din anumite motive mă refer, da? Dar nu e vorba despre o separare tip despărțire. Dragi scorpioni, foarte frumoasă etalarea voastră. Osul la treabă, trăgeți-vă partenerul lângă voi să faceți acea echipă, pentru că această relație are foarte mult potențial să ajungă la acel nivel de maturitate pe care probabil o căutăm cu toții în relațiile noastre, nu? În care să existe și iubire și respect, acolo cu eremitul, și în care să existe de toate, să nu mai lipsească nimic, să nu mai aibă ce să caute 5 de monede între voi. Da? Foarte frumos. Hai să vedem. Cei singuri, scorpionii mei singuri, cei frumoși, burlaci, separați, divorțați, văduvi, inclusiv, dragii mei, pentru că dacă sunteți singuri în această perioadă, această etalare poate rezona cu voi. Hai să vedem ce ne aduce luna octombrie pentru voi din punct de vedere amoros. Primele 3 mesaje. A curge. Uite că ți se spune să fii mai curgător așa. Lasă ploaia să te spele. Îmi vine să zic, uite, nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta. N-am zis niciodată. E în premieră aici la voi. Această persoană stă sub o umbrelă și pare foarte nepăsătoare că plouă. E ca și cum, da, domne, uite, scot cotul așa și las să mă plouă un pic. Să simt apa cum mă spală. Du-te, dacă plouă la tine, du-te și stai în ploaie 2 minute, măcar ca să nu răcești, da. Că acum începe frigul. Foarte tare, îmi place privirea acestei persoane astăzi, nu știu de ce, acum cu voi.
mă trage această carte să mă uit la privirea acestei persoane. Are o privire șmecheră. Ca și cum, hai tu, da, hai. Fă o spălare de asta așa. Lasă apa din cer să cadă pe tine să te spele. Uite ce mișto. Arată-și cu degetul. E ca și cum ți se zice, și ce dacă plouă? Ploaia te va purifica. Sau îți va purifica energia. Turnul. Dă drumul. Da. Nu e prima oară când văd la voi turnul aici, în aceste mesaje. Și echilibru. Dragii mei, pentru voi este o lună a echilibrului sau a reechilibrării, dacă vreți. Rezistențe foarte tare. Ai avut ți-ai construit, da? Sau te-ai construit din cauza evenimentelor, a circunstanțelor, din punct de vedere emoțional, amoros, că aici despre asta vorbim. Ți-ai construit o mare armură în care ai devenit foarte, foarte rezistent, reticent, nu mai vrei, nu-ți mai trebuie, refuz aici total. Rezistența este construcția pe care tu, sau mă rog, rezistența ți-ai construit-o tu, iar aceste cărți ne spun să renunți odată. Renunță odată la tot ce ai construit în jurul tău atât de dur sau de rezistent. Ceva te-a făcut evenimente mă refer, sau o persoană din trecutul tău, te-a făcut să devii foarte dur, îmi vine să zic. Rezistent înseamnă dur. Și aici ți se cere exact invers. Să fii cine ești tu, apă. Tu ești apă. Renunță la tot ceea ce din punct de vedere al rezistențelor sau a durității tale, de fapt, îți produce dezechilibre, poate frici pentru unii dintre voi, pentru că această carte e foarte interesantă. Imaginea este una a unei persoane care merge pe sârmă foarte ok, niciun fel de problemă, dar are ochii îndreptați către jos. Aici jos avem, ca și cum ar fi marea, da? Această persoană merge pe sârmă. Jos are marea și aici avem niște aripi de rechini. Da. Și această persoană are privirea, nu știu dacă se observă, cu ochii așa înfricoșați către jos, ca și cum și dacă alunec de piață și cad și mă mănâncă. E un soi de frică în această carte. Așadar, dacă înțelegem profunzimea acestui mesaj de această persoană care zice, hei tu, scorpionule, haide, du-te, purifică-te odată de aceste, da? Scapă, spală-te de aceste rezistențe, renunță la tot ceea ce îți produce aceste frici, că nu există rechini sub tine, nu există nimeni care sau viața nu vrea să te facă să mergi ca pe ață, nu. Aici deznodământul, dacă vrei, este, sau toate aceste mesaje au intenția să-ți spună că cu cât mai mult renunți la acele rezistențe, cu atât mai echilibrat vei fi și mai încrezător. Da? Nu vei mai trăi în frici. Pentru că cine are curaj, hai să fim serioși, să meargă pe sârmă ca tâmpitul, așa, deasupra unui ocean unde vede așa o hărmălaie
da, de rechin. Cine? Numai cine are ouă, cum se zice. Da, deci aici e vorba despre asta. Da, dragii mei, scuzați-mi limbajul, dar mie îmi place să vorbim ca între prieteni și să vă mai fac să mai și râdeți, dragii mei, că prea sunteți voi așa duri. Hai să vedem. Ce spun cărțile de tarot? Vă iubesc. Șapte de monede. Marea Preoteasă, wow, și Împărăteasa, dragii mei, voi ați făcut un proces foarte profund. Voi aveți, mie vine să spun 7, aici avem un 7, voi spune 7 luni, 7 luni de zile de când în voi s-au plantat alte idei. Chiar dacă, da, voi încă mai sunteți aici sub dominația acestei durități sau rezistențe, reticențe, cum am zis mai devreme, da, dar în voi, cândva, acum 7 luni de zile, încet, încet, s-a instalat alt tip de concept. Foarte spirituală, talarea voastră și filozofică, atenție mare. A fost inconștient, îmi vine să zic. Încet, încet în inconștientul tău sau intuitiv, tu te-ai deschis către alte hai să zicem așa, vezi, șaptele de monede ne vorbește despre semințe. S-a plantat o sămânță sau s-au plantat niște semințe într-un mod inconștient, subliminal pentru unii dintre voi. E ceva foarte profund, spiritual aici. Poate ați căutat în lumea spirituală niște rezultate. Dar căutând acele rezultate sau resurse, răspunsuri, habar n-am ce ați căutat voi, în același timp, această lume spirituală a făcut ca în mintea voastră să se implementeze alt tip de idei sau de viziune sau alt tip de înțelepciune, îmi vine să spun, mult mai profundă a lucrurilor sau a vieții sau a evenimentelor care s-au întâmplat în viața voastră. Poate să ziceți, băi, ce are tâmpit asta că aici vorbim de iubire. Da, vorbim de iubire. Dar aici vorbim de voi, în primul rând, despre voi. Dacă în tine s-au însămânțat alte idei, fără ca poate tu să-ți dai seama, tu ai devenit, și poate nu ești încă conștient de acest lucru, tu ai devenit o împărăteasă. Mi-e indiferent dacă ești femeie sau bărbat. Ai devenit, te-ai creat altfel. Nu mai ești absolut deloc cel care ai fost acum 7 luni de zile. A fost un proces intern care se vede la exterior. Ești mult mai complet. Nu mai ești acum... Mie vine să spun că tu nu ești conștient, dar tu nu mai ești doar pe alb și pe negru, cum erai înainte. Ia uite, am cămașa alb și negru ca scorpionul, că așa e scorpionul. Ori alb, ori neagră, domne, n-are verde, n-are roșu. E bine, aici, uite câte culori ai introdus în inconștientul tău. Vei culege rezultatele acelor semințe către care te-ai lăsat deschis, acelor rezultate pe care
le căutai și ai încercat să le înțelegi într-un mod profund, le-ai căutat în lumea spirituală, le-ai căutat în lumea reală, pe pământ. În tine s-a produs un click mare care va avea rezultate, va da niște roade în această perioadă. Pentru unii dintre voi, rezultatele sau noua personalitate care se naște în această perioadă este una care a integrat atât spiritualul cât și pământeanul. La voi e vorba despre fuziune, voi v-ați completat în totalitate fuziunea din punct de vedere terestru, realitatea e cum e, da? Dar în același timp și ați integrat și v-ați fuzionat și cu spiritualitatea. Fie ea care o fi, nu are importanță. Pentru că aici vorbim despre foarte multe semințe din toate genurile de spiritualitate, dacă vrei, da? Pentru că aici cu Marea Plăteasă poate fi tot ce ține de această lume profundă necunoscută a ocultului, cât și din spiritualitate ce înseamnă, știu și eu, nu știu, orice altceva, da? Dezvoltare personală, cursuri, habar n-am, poate fi orice. Sunt multe semințe de multe culori. 8 de bâte. Cavaler de cupe. Lumea. Ai nevoie să închei un ciclu, dar tu nu poți încheia un ciclu sau nu poți ajunge la această plenitudine, dacă vrei, până când nu ai o discuție serioasă cu o persoană. Discuția e profundă și serioasă, da? Vreau să ne înțelegem. Combinația asta ne arată. Această lună este despre a materializa, dacă vrei, pentru că răsare planta, da? A materializa un final de ciclu, a se materializa un final de ciclu în viața ta, având o discuție foarte profundă legată de partea emoțională, poate fi o persoană din trecutul tău, atenție, cu care tu nu ți-ai încheiat conturile aici. Și va avea loc o discuție ca să se poată închide un ciclu, pentru că ceea ce s-a întâmplat și pe tine te-a făcut aici să fii foarte de piatră, are legătură cu această persoană. Poate în mintea ta, uite așa, da, într-un mod foarte superficial, poate să ne spună această combinație, că în mintea ta profundă îți răsare ideea, da, că ai aici rădăcinile ideilor tale, îți răsare ideea, domne, ca eu să mă pun pe picioare și să mă împuternicesc, dacă vrei, trebuie neapărat să am conversația asta cu persoana asta ca să pot să închid capitolul ăsta. Să trec mai departe. Da? Poate fi. Foarte tare. Hai să vedem. 3 de monede. Rege de bâte. 8 de cupe. Dacă va avea loc această conversație te va elibera. Această conversație te va face să înțelegi de ce această persoană te-a părăsit. Pentru că a vrut, sau cel puțin tot timpul a dat impresia că vrea să fie împreună cu tine, sunteți o echipă, suntem minunați împreună, bla bla bla, dar a ales să plece. Și aici tu ai rămas cu neînțelegeri, tu ai rămas cu ok, și acum ce? Ce mai răsare în viața mea?
Dar în mintea ta se formulează această conversație și tu, în momentul în care vei, nu știu, aici poate fi un mesaj. Ori tu, orice altă persoană te va contacta, habar n-am. Veți vedea, voi îmi spuneți și mie dacă e. Dar în urma acelei conversații, persoana asta te va face să înțelegi de ce a preferat sau de ce a ales să te părăsească în loc să rămână cu tine, dacă tot declarațiile erau că ești minunat și minunată, sunteți minunați împreună, da. Și aici va avea loc această eliberare, aceeași imagine o avem aici, da. Va avea loc în tine această eliberare. Acum, o altă variantă pentru alții dintre voi, avem două persoane. Ori tu aveai conversații, nu știu, pe internet, poate fi aici. Tu aștepți niște rezultate în urma unor conversații destul de, aș spune, serioase, cu două persoane, nu cu una. Pentru unii dintre voi poate fi una singură, pentru alții dintre voi poate fi două. Relații la distanță sau conversații la distanță, unul într-o țară, unul într-o țară, da. Aceste rezultate pe care tu le așteptai, în mintea ta, intuiția, într-un fel sau altul, îți spunea cam cu cine poți tu să creezi ceva. Ascultă-ți intuiția. Ideea e că eu văd aici că tu până la urmă nu vei alege pe niciunul dintre cei doi. Chiar dacă au existat conversații destul de serioase. Nu sunt pe placul tău persoanele astea. Unul este prea, hai să spunem așa, cumva prea dulce, așa, prea grețos. Ție nu-ți plac persoanele atât de grețoase. Nu știu de ce am simțit să zic grețos. Da, ăsta e foarte romantic, e foarte așa, nu știu. Și nu te caracterizează. Ți-ți plac bărbații puternici, de exemplu, dacă ești femeie. Nu-ți plac ăștia care spun povești nemuritoare la ureche, Don Juanuri de ăștia. Da. Nu, pentru că tu ești, de exemplu, da, tu ești o persoană, Doamne, eu știu ce vreau. Eu știu ce vreau. Eu am avut o grămadă de experiențe de-a lungul vieții. Nu mai pun eu botul la ăștia mici care vor să te cucerească așa cu poezii sau cu mariachi. Dar nici ăștia alții care sunt așa machos, alfa, nu-mi plac. Și eu văd că aici nu termin nici cu, adică nu duci la capăt nici cu unul, nici cu altul, aș spune, deocamdată cel puțin. Eu aș spune, în primul rând să-ți asculți intuiția, asta da, fără doar și poate, intuiția e foarte importantă. Singurul lucru care mă face să cred că nu vei alege sau nu vei decide încă să rămâi cu această persoană este pentru că există distanță, îmi vine să zic. Poate este singurul motiv pentru care nu vrei să alegi această persoană. Nu neapărat pentru că e prea grețos, cum am zis, sau e prea macho alfa și nu ți place ceva. Simt că e vorba doar, distanța e o mare problemă aici. Și de aia tu întorci spatele cumva, e ca și cum nu are unde să ducă. Dar aici nu te văd cu o problemă. Poate frica pe care o ai și frâna
asta despre care vorbeam, este în cauză că, Doamne, voi ajunge și eu vreau să fiu fericit, pentru că vreau să fiu fericit, vreau niște rezultate în viața mea. Da, nu găsesc decât de ăștia care trăiesc în alte țări sau cine știe, eu sunt într-o țară și el altul e în România, de exemplu. Și poate că aici, de-aia e ca și cum, vezi că ți se spune să fii fluid, ți se spune, da, domne, lasă apa asta lasă, curgi și tu. Adaptează-te un pic. Poate că e doar o chestiune de timp aici, pentru că 7 de monede poate fi o carte de așteptare. Așteaptă, nu mai pune punct atât de repede. Lasă să vezi cum și în ce fel pot decurge lucrurile, chiar dacă sunteți la distanță. Da? Nu renunța atât de repede. Cu turnul aici poți fi tu cel care renunță foarte repede pentru că e frică, Domne, că o să ajungă din nou să, nu știu, să sufere sau ce știu eu. Că distanța e o problemă. Da, într-adevăr, distanța este o problemă, dar eu am aici energii pozitive care mi-arată că nu e neapărat o problemă foarte mare distanța. În timp, această distanță se poate apropia. Da, nu știu de ce am simțit să spun și varianta asta. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte curând, de ceva foarte curând se va schimba în viața ta. Pentru prima variantă, vei înțelege, te vei elibera foarte curând dacă veți ajunge să aveți această conversație despre care vorbeam, și pentru ceilalți probabil că distanța se va apropia foarte curând. Da? Aici spune așa, decide cu exactitate, spune, ce vrei, așteptările astea, rezultatele astea pe care le căutai. Pentru a ajunge la tine cât mai repede posibil sau cât mai curând posibil. Da? Decide exact, cu exactitate, ceea ce vrei pentru ca acel ceva să ajungă la tine cât mai curând posibil. Deci, dragii mei, exprimă-ți iubirea, lansează-te și fă primul pas. Nu aș spune neapărat aici că e vorba să te lansezi tu, dar poate fi vorba și despre o investiție. 7 de monede e o carte a investițiilor. Dacă tu ai pe cineva cu care ai conversații la distanță, trebuie să pui și tu din partea ta. Da? Un pic de deschidere sufletească. Compromis. Viața ta amoroasă va atinge un nivel superior de compromis. Compromisul ne-l poate arăta Cartea Lumii. Da. Deci aici putem să un compromis poate exista și în Treiul de monede, care este o carte a echipei. Aici va exista pentru unii dintre voi o persoană cu care să faceți o echipă cu adevărat. Nu renunțați la această persoană, bine să zic. E nevoie de compromis și din partea ta și din partea celuilalt, mai ales dacă aici vorbim despre distanțe, dragii mei. Relație karmică. Și pentru prima variantă a fost o relație karmică și pentru voi cei care aici sunteți între două persoane, ori două, ori una, da? Una, pentru că unul poți fi tu, celălalt poate fi celălalt, da? Există, cum spun, este o relație karmică pentru că aveți un contract karmic. Voi v-ați cunoscut în alte vieți, ați făcut un pact că veți face o echipă în 2024, poftim, chiar dacă sunteți la distanță, insist. Deci aici e vorba despre relație karmică, nu înseamnă ceva neapărat rău, relațiile karmice sunt de toate felurile, dragii mei. O relație karmică poate fi karmă înseamnă, sau relație karmică, din punctul meu de vedere cel puțin, înseamnă că fiecare dintre noi avem de învățat niște lecții unul de la celălalt. Dacă este o relație karmică grea, lecțiile
sunt personale pentru tine. Da. Investigați voi singuri ce înseamnă cu adevărat o relație karmică, pentru că nu este de rău nici dacă relația este una grea. Da, nu e de rău, e de învățat mult. Bun, hai să trecem la partea financiară. Să vedem cum se arată această lună octombrie din punct de vedere financiar pentru scorpioni. Foarte tare. Ies foarte frumoase etalările pentru luna octombrie. Mă bucur să văd aspectul ăsta. Regina de spade, 10 de cupe, 5 de cupe. Simt să spun o avertizare aici. Unii dintre voi sunteți voi cei care tăiați și spânzurați, da, în lumea asta materială. Fie că voi aveți o poziție de conducere, fie că aveți propria afacere, nu are importanță, tu ești cel care spânzură acolo unde ești cu finanțele. 10 de cupe ne arată faptul că ești ok din punct de vedere financiar, dar această poziție de tăiat și spânzurat poate să-ți aducă atât beneficii cât și pierderi. Atenție mare, pentru că poți fi cel care își produce abundență singur, dar în același timp își produce și pierderi. Dacă vorbim despre faptul că poate ești cheltuitor, poate în următoarea perioadă o să fii tentat într-un fel sau altul tot ce ai câștigat să ce dai pe mere, ce iei pe mere, dai pe pere, cum se zice în românește, da? Încercați să fiți, chiar dacă, da, voi faceți banii, voi, nu știu, sunteți cei care tăiați și spânzurați, aici avem o conotație de pierdere, mare atenție, și de câștig, dar și de pierdere. Încercați să fiți vigilenți. 10 de bâte, magicianul, 6 de cupe. Mie nu știu de ce vine să zic aici că este o chestie care se repetă. Tu ai mai făcut de astea în trecut. Tu te-ai îngreunat sau nu știu, poate te-ai umplut de datorii din cauza unui aspect de genul ăsta. Ce ai luat pe mere, ai dat pe pere, sau poate ai dat mai mult pe pere, da? Sau ai cheltuit tot ce ai avut și aici ai rămas cumva așa plin de datorii, nu știu, ceva te-a cocoșat. Are legătură cu trecutul și tu ai deja experiența asta. Nu o mai repeta, îmi vine să zic. E ok, tu ești stăpânul, tu faci banii, tu tot. Dar avem energia magicianului, ca și cum hocus pocus, acum am, acum n-am. Poate fi o lună de genul ăsta, atenție, unii dintre voi trebuie să aveți mare grijă să fiți, dragii mei, cu capul pe umeri și să zici, ok, am nevoie de lucrul ăsta, am nevoie de nu știu ce investiție, am nevoie de, pentru că pot exista pierderi și aici se anunță complicată treaba sau luna complicată, da? Dar țineți cont de acest trecut. Ați mai făcut în trecut așa ceva. Nu este prima oară când se întâmplă. Pentru că tu ai atât de mare încredere în tine, tu ai atât de mare credință, să zicem, că n-are ce să ți se întâmple. Că n-ai cum, Doamne, să pierzi. Cavalerul de monede. Ce te tentează? Aici avem diavolul în imaginea asta, care te tentează aici. Îți dă o monedă în mână și zice, uite cât poți câștiga. Poate fi pentru unii dintre voi investiții de-astea, nu știu, tip ca la păcănele. Bag o monedă și ies 10. Atenție, atenție mare, pentru că e doar o tentație. Aici cavalerul de monede, ca și cum doamne, ce e în mână nu e minciună. Asta trebuie să fie atitudinea ta. Dacă ești tentat să faci investiții financiare, să fie cu capul, fă-le bine cu cap.
da? Pentru că există toate șansele. Există atât șansa să câștigi 10 de cupe, cât și șansa să pierzi tot ce investești. Da. 6 de monede și 2 de cupe. Interesant. 4 de bâte la capătul cărților. Pentru unii dintre voi cărțile sunt făcute deja. Voi deja ați făcut investiția asta. Dacă nu a fost investiția mare, atenție, aveți experiență. Unii dintre voi aveți experiență. Cei care aveți experiență, dacă investiția n-a fost mare și ai băgat doar o monedă, n-ai băgat 10. Aici vedem câștiguri, 6 de monede. Vedem că dai cu semnătura și ți-ai banii. Da? Pentru cei care nu aveți experiență, poate fi aici destul de stresant. Da, și pentru cei care au experiență, probabil că este o zonă destul de periculoasă, unde vreți să faceți investițiile, da. 4 de bâte ne arată o imagine de siguranță, de securitate. Deci aici nu e vorba că tu vei rămâne fără bani în totalitate. E vorba de a face lucrurile cu cap. Chiar dacă ai de gând să faci o investiție și n-ai experiență, nu rămâne doar cu credința, lasă, domne, că așa cum au câștigat alții, pot să câștig și eu. Nu, informează-te aici. Poate fi vorba despre a te informa, a cere unei persoane de încredere, nu știu, cuiva care tu știi că a făcut la rândul lui această investiție, să-ți dea informații. Da? Regina de spade are nevoie de informații, nu poate să acționeze fără să aibă, pentru că spada este informație, fără să aibă toate detaliile. Uite-te în detalii, îmi vine să spun. Sau informează-te în detaliu. Ca să nu fii după aia așa cocoșat și să zici, aoleu, în ce m-am băgat. Da? Câștiguri sunt și pe parte și pe cealaltă, doar că una dintre variante este, pentru cei care nu aveți experiență, să vă informați foarte bine în detaliu, iar pentru cei care deja știți acest lucru, știți că există riscuri, magicianul poate fi un risc, știți că poate exista riscuri, dacă vi le asumați și așa, aici vedem câștiguri. Și pentru una și pentru cealaltă variantă. Da, acum nu vă duceți la casino, că acolo nu prea cred că se câștigă. N-am fost în viața mea într-un casino. Mi-ar plăcea să merg doar ca experiență, să văd cum arată, ce, nu știu, care e atmosfera, care e treaba pe acolo, dar nu să bag banii, să bag așa o monedă, da. Orator. Uite aici, pentru unii dintre voi, dragii mei, avem mesajul oratorului. Tu ești făcut să vorbești. Scopul vieții tale implică abilitatea de a vorbi în public. Nu știu neapărat dacă e vorba despre a vorbi în public. Orator nu înseamnă doar, sau cel puțin în momentul de față, da, aici avem o persoană care stă la pupitru și tot dă din mâini, așa ca un politician. N-aș spune neapărat că e vorba doar despre asta, pentru că aici tu ești foarte polivalent. Aici avem magicianul. Magicianul are toate elementele pe masă. Tu poți fi orice în această lume. Pentru că magicianul este foarte creativ. El e în stare să creeze și din punctul de vedere material, ca monedă, să facă lucrurile cu mâna lui. Poate să creeze din punct de vedere mental, cu idei foarte strălucite sau inspirate, dacă vrei. Poate fi un bun motivator pentru ceilalți, poate fi scriitor, de ce nu, poate fi orator, cum am zis, dar în același timp poate fi și terapeut. Așadar, dragii mei, voi sunteți foarte polivalenți, nu m-aș lega doar de acest mesaj că
scopul tău este a fi orator pe acest pământ, ce nici nu știu dacă e corect în românește, da? Aici am orador. Îmi lasă impresia că speaker, dacă vreți așa în engleză, e speaker, da? Nu știu dacă în românește chiar există cuvântul orator, îmi spuneți voi dacă e în comentarii. Ar trebui să îmi iau un alt telefon cu mine și să deschid Dexul ca să văd dacă există sau nu în direct așa cuvintele astea. În fine, da, pe mine nu mă afectează faptul că nu mi-aduc aminte cuvinte. Asta e, dragii mei, sunt 20 de ani de când creierul e împărțit în două, așa, cu limbile. Bun, hai să vedem cu sănătatea. Din punct de vedere al sănătății, dragii mei, vreau să țineți cont de un aspect. Voi scoate toate cărțile deodată. Nu voi mai vorbi în amănunt, voi spune 2-3 cuvinte foarte superficial, pentru că au fost mesaje în care lumea are dreptate, mi s-a transmis că pot speria anumite persoane și nu este intenția mea să fac așa ceva. Așadar, din punct de vedere al sănătății, vom vedea în mare ce îmi transmite etalarea. 8 de spade, cavaler de spade, 3 de cupe, nebunul, 3 de bute, 10 de spade, împărăteasa, luna și turnul. Cavaler de bute la capătul cărților. Din punct de vedere al sănătății, unii dintre voi sunteți restrânși, constrânși, nu știu, ceva se întâmplă. Sau pur și simplu este o complacere, te complace într-o zonă în care tu nu vezi soluții. Acum, ca să dau un exemplu, te-ai îngrășat și în loc să pui mâna, să treci la acțiune și să faci ceva, tu stai așa și doar ești așa legat la ochi și impotent într-un fel sau altul, ca și cum îți spui, nu mai am șanse să mai slăbesc. Ca să ne înțelegem, un exemplu așa, da, tâmpit. Aici ți se spune să iei atitudine, ceea ce pe tine te restrânge sau ceea ce pe tine, din punct de vedere al sănătății, nu te face să te simți bine sau nu ești ok. Ai, nu știu, habar n-am, avem conotație aici că ai aici ceva. Pentru scorpioni se întâmplă sau scorpionii au ceva probleme de sănătate, aș spune, foarte mulți dintre voi cu tot ce înseamnă articulații oase, da? Poate, nu știu, sciatică, cred că se spune, sau lombară, zona lombară, dureri lombare, coloană vertebrală, genunchi, cap, inclusiv pentru că aici avem în 10 de spade, această persoană are spadele pe tot ce înseamnă coloană vertebrală începând cu capul. Dureri foarte mari de cap. Ceva se întâmplă căreia tu trebuie să-i prestezi atenție cum ar veni. Deci nu mai rămâne în negare încât să zici nu există soluții la problemele mele de sănătate, nu pot să fac nimic, nu, ba da, nu te ascunde în spatele nuului. Aici e vorba despre a acționa și în mâinile tale stă, da, ca tu să poți face anumite lucruri. În primul și în primul rând, optimismul este foarte important. Unii dintre voi poate sunteți așa foarte la pământ, spunând, n-are leac boala mea în veci, poate n-are. Dacă este vorba despre artrită, artroză sau alte lucruri de genul ăsta, care sunt tot legate de oase, reumatism, habar n-am, nu mai știu. Dacă sunteți medici, voi mai știți care sunt traume, mă refer, nu știu, ați avut probleme, v-ați rupt o mână, un picior, un habar n-am și bineînțeles că, acolo trauma este osoasă, da? Și recuperarea este una foarte grea, adică nu porni cu nu-l lua pe nu în brațe aici, există întotdeauna soluții. În 8 de spade există liberul arbitru care spune
care ar trebui să zică, băi, ia haide mă, atâta zic eu, nu, ia hai să mai și, să fac și un efort să ies din nou ăla, da? Și să încep și eu să devin mai optimist, mai încrezător, așa, uite așa, pe degeaba o să fiu optimist. Mă arunc în optimism așa ca nebunul, da? Pentru că eu nu mai vreau pe viitor, e ca și cum fă-ți singur în mintea ta povestea optimistă ca să ieși din ceea ce se întâmplă din punct de vedere al sănătății. Da? Ca pe viitor să nu mai stai, domne, doar la pat sau doar, uite, vine iarna, te dor toate oasele acum că se schimbă vremea, da? Deci aici e vorba despre asta. Pentru că doar aici tu ești cel care îi stăpân pe corpul tău. Tu ești acela. Nu mai iluminează-ți, hai să zicem așa, sau înțelege odată că nimic nu stă în înțelege că orice traumă ai avut din punct de vedere al sănătății sau orice traumatism, pardon, am vrut să zic, orice traumatism ai avut din punct de vedere al sănătății, ține și de noi, domne. Inclusiv alimentația te poate ajuta să-ți fie mai bine, mai ales dacă vorbim de prima variantă, cum am zis, da? Te-ai îngrășat și tu zici acum nu mai am nicio șansă, domne, că uite, mă dor toate oasele, acum corpul meu cântărește foarte tare și nu e vorba despre asta. Un pic de curaj, un pic de zvâc aici, e vorba, haide, treci la acțiune, nu mai sta doar să zici nu se poate face nimic. Ba da, se poate. Vei vedea că se poate. Dacă, bineînțeles, și tu acționezi. Bineînțeles că va fi în timp. Acum nimic nu dă rezultate de pe o zi pe alta. Dar hai să vedem. Un ultim mesaj pentru voi. Identifică fricile relaționate sau care au relație cu sănătatea. Foarte tare. Care sunt fricile tale? Că aici ți-am zis că te simți constrâns, restrâns, habar n-am. Nu acționezi pentru că zici că nu există varianta ca tu să te faci bine. Aici avem un șarpe în jurul unui măr. Ești tentat să crezi sau ești tentat să-ți fie frică tot timpul. Paranoic, ai grijă la paranoia aici, că e posibil să existe această variantă. Nu mai fi paranoic. Mesajul spune așa, întreabă-te dacă îți este frică să te vindeci. Uite ce interesantă întrebare. Ți-e frică să te vindeci? Ți-e frică să te faci bine? Sau ți-e frică să te apuci de slăbit? Că ce știu eu? Mintea ta conștientă poate că îți spune că nu, poate că îți spune nu, pentru că aceasta este răspunsul ei logic. Acesta este răspunsul ei logic, da? Deci mintea ta, uite că te ține aici în nu ăsta. Da, deci nu mă satur, vreau să zic că iubesc tarotul. Dar această întrebare ar trebui să o dirigezi cumva, să o direcționezi către acea parte profundă din interiorul tău și să-i opui să-i opui eului tău spiritual care poate a dezvoltat frici care au legătură cu vindecare sau frici în legătură cu vindecare. Obiectivul tău este să explorezi dacă ai motive concrete pentru a amâna vindecare. Dragi scorpioni, foarte tare mesajul. Nu mai am altceva. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare.